Hai putem Andrei, ca să te filmezi pe tine. Vezi, Alexandru, nu scăpa. Vezi, Alexandru, ține acolo. Dar tu trebuia să vezi în față tot ăsta, da? Da, că o filmez eu. Așa, iau înapoi, iau înapoi, ți-am zis! Nu, vreau să iau acolo la poartă! La poartă, asta. Dai drum! Vezi, dar vezi cu și Din față nu se vede. Nu te grei, da? Ia ușor. Ușor. Ce-ai făcut? Să ușcă tantina. Gabi! Poți să mă opresc? Te las pe față, stai mereu că te lași pe spate, te dai pe față. Dai drumul, băi, lasă omul ăla, da drumul ăla. Cum te cheamă? Andreea! Zici ceau, ceau! Cau, cau! Cau, cau! Ia zi telefonul, ceau, ceau! Ceau, ceau! Ia zi mă, Ceau, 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 ceau! O, ce duci asta! Ceau, călpan! Gata! Hop așa, și iau cu cet, da? Merge roarele, mă! Dă-te acolo, dă-te! Acum merge roarele! Merge că jos, e! Ce bun,